Știi momentele când din senin te lovește un val de negativitate? Asta se numește gând automat negativ și te poate afecta fără să-ți dai seama. Iată cum. Te simți dintr-o dată anxios, stresat sau neliniștit fără niciun motiv? Acesta poate fi semnul unui gând automat negativ. Aceste gânduri apar brusc și creează emoții foarte puternice. Folosești des cuvinte de genul niciodată, întotdeauna, totul este rău? Aceste generalizări au la bază gânduri automate negative care fac întotdeauna situația să pară mai gravă decât este în realitate. Dacă ești cel mai mare critic al tău, este un semn că mintea ta s-a blocat pe modul de gânduri automate negative. Cum schimbi acest mod? Întreabă-te dacă gândurile tale chiar reflectă realitatea sau nu. Ce dovezi ai că lucrurile merg chiar atât de rău? Ce dovezi ai că ești chiar atât de incompetent sau de prost sau orice îți spune mintea ta în acel moment? Făcând acest lucru, poți schimba sensul dialogului tău interior și vei începe să te simți mai bine. Salut! Eu sunt Adrian David, sunt psiholog clinician și profesor de mindfulness și dacă ți-a plăcut contentul acestui video, dă-mi follow.